Frumoasele sărbători de iarnă s-au încheiat. Ca întotdeauna, italienii n-așteaptă căderea sau venirea unui nou guvern ca să se producă o minune, deși nici în Italia nu lipsesc crizele politice, fiind conștienți că numai muncind în continuu vor prospera. S-au bucurat din plin de atmosfera magică a lunii decembrie și au pășit cu încredere și fermitate în anul 2020, dorind să păstreze marile realizări obținute. La fel, sau într-un mod diferit, mai modest, și emigranții moldoveni din peninsula au sărbat Revelionul și Crăciunul în măsura posibilităților, încercând să lase în urmă tot ce rău și să-și îndrepte privirea spre un viitor optimist. O parte dintre ei a plecat în Moldova ca să fie împreună cu rudele, alții și-au permis o scurtă vacanță la munte. Unii n-au pierdut ocazia de a vizita muzeele cu intrare gratuită în acea perioadă. Majoritatea compatrioților noștri au aprins lumânări în bisericile ortodoxe în speranța că divinitatea îi va răsplăti cu sănătate, bunăstare și stabilitate nu doar în familie, dar și în țara lor. Mulți s-au străduit să celebreze măcar simbolic acest moment cronologic festiv. Inspirați de cele văzute în lumea occidentală, harnicii și visătorii conaționali plecați de nevoie în străinătate speră că odată și odată vor avea loc schimbări în bine la ei acasă, în patria lor căreia îi duc dorul. În anul care vine îmi doresc multă sănătate mie, familiei mele, rudelor de acasă și îndeosebi lui Elvira, bătrâna cu care lucrez, care are 96 de ani și doresc mulți ani înainte, să-și păstreze aceste forțe și puteri, că acesta e lucrul nostru. Și îndeoseb mai am o dorință ca noul an să mai am o timpuțică sau un nepuțel. Cea mai mare dorință a mea ca în anul 2020 copiii să se integreze în societatea italiană și posibil de o nouă răsă. Eu în 2020 am tare multe gânduri, tare multe plăceri care aș vrea ca să devină realitate. Să schimbi ceva în Moldova, să mărească pensiile, să aibă lumea pe trăi, mai ales bătrânii, că mor pe drumuri, mor de frig, n-au și mânca. De pildă noi, deși noi toți suntem în vârstă și ar trebui să ieșim în țara noastră, dar nu să stăm cu aici bătrâni de vârsta noastră aici ca să-i căutăm pe dânsă. Dar ne-am întoarce noi cu plăcere acasă, dar să ne smărească o leacă pensiile măcar. Și nouă și la freelance care își așteaptă. Dar nu se schimbă nimic la noi, nimic. Din zi în zi depinde, nu știu de cine, că nu se vede nici o înțelegere nimic în țară la noi. La anul care vine doresc ca la toată lumea Dumnezeu să le trămați sănătate, voie bună, chiar dacă suntem pe pământ străin, să nu uităm să avem între noi prietenie, să nu pierdem omenia, banul ban, dar dacă pierdem omenia, asta de acum să te duci, măcar unii nu te duci, nu ești și ar trebui și ca persoană. Și aștept ca anul 2020 să îmbunătățească situația, adică de la Moldova, să venim toți acasă. Aștept, mi-am murit băbuța și caut de lucru și aștept 2020 să-mi aduc ceva de lucru, vine anul șobolanului și după cum știm șobolanul aduci tot în casă. Sperăm că și Moldova noastră aduci tot în casă și eu ne-ai găsit de lucru și a fi tot bine. Îmi pare foarte rău că nu cu neamurile la Moldova, dar cam suntem împrăștieți, care în Germania, care în Spania, care în Portugalia, care în Italia și nu mai strângem tăți la casa părintească. Îmi pare foarte rău că am ajuns așa cu Moldova noastră. Sperăm ca anul viitor să îmbunătățim. Vreau să fiu sănătoasă, să mă iubească mama și tata, să am succes la școală și la gimnastică.